După 2000 de kilometri cu Suzuki Jimny, pot spune clar un lucru. Nu este o mașină pentru toată lumea. Astăzi vom vorbi despre lucrurile care nu îmi plac la ea, sincer și fără exagerări. Salut la toți! După aproximativ 2000 de kilometri parcurși cu Suzuki Jimny, am hotărât că e momentul potrivit să discutăm și despre momentele care nu prea îmi plac la acest automobil. Vreau să menționez că nu este nimic grav sau exagerat. Jimny rămâne o mașină super interesantă, dar perfectă nu e nici ea. De asta vreau să fiu sincer cu voi. Dacă video o să vă placă, vreau să scrieți despre asta în comentarii și am să fac și partea a doua, cu plusurile sau cu lucrurile care îmi plac în acest automobil. Și cred că acolo o să fie cu mult mai mult de povestit. Am să le iau într-o ordine anumită, adică de la cele mai deranjante pentru mine până la cele mai simple minusuri. Primul minus, scaunele din față. Sunt destul de simple și, din păcate, aproape că nu au suport lombar. La drum lung se simte, spatele puțin obosește. Momentan am rezolvat cu o pernă lombară, dar pe viitor probabil voi căuta o soluție mai serioasă. Al doilea minus, lipsa camerei din spate sau măcar a senzorilor de parcare. Chiar dacă Jimny e un automobil compact, o cameră sau niște senzori ar fi fost extrem de utili, mai ales în oraș. Din păcate, nu le avem. Viteza peste 100 km/h nu e punctul lui forte. După această viteză, condusul devine mai puțin confortabil, iar la drum lung e obositor, pentru că durează mai mult. În schimb, aici este și partea bună, conduc doar legal și este practic imposibil să iau vreo amendă. Rezervorul de doar 40 de litri. Te obișnuiești cu chestia asta, dar când vezi un range de 370 de km după ce faci un plin, ai impresia că benzina a curs undeva pe alături. Nu e strașnic, dar intri cu mult mai des la benzinării. Spațiile de depozitare. Parcă sunt ele, de exemplu, aici în bord, aici în tunelul central, în uși niște buzunărele mititele și în portbagaj, sub podeaua portbagajului. Dar, per general, când vrei să ascunzi ceva de ochii din exterior, devine destul de complicat. Vizibilitatea din față. Din cauza parbrizului relativ mic și a oglinzii centrale, zona prin care vezi drumul e mai limitată comparativ cu alte mașini. Nu e în capăt de lume, dar se simte. Înclinarea în curbe de 90 de grade. E ceva normal pentru o mașină de genul ăsta, dar venind de pe un sedan, eu încă simt destul de clar ruliul în viraje. Pe asfalt denivelat sau vălurit, Jimny mai pierde puțin din traiectorie. Nu e periculos, nu e critic, dar trebuie să fii atent și să ții cont de asta. Cutie automată cu 4 trepte. Nu e o cutie rea, dar la urcări mai abrupte retrogradează des în treapta a doua, iar motorul devine destul de zgomotos la turații mari. Spațiul interior. Dacă în câteva cuvinte pe scurt, 4 pasageri înseamnă portbagaj 0, 3 pasageri mai iei ceva bagaj, dar limitat, 2 pasageri, totul e super. Și cam astea ar fi minusurile care le-am observat eu după 2000 de kilometri. Acum sunt curios de părerea voastră, scrieți în comentarii ce alte minusuri ați observat voi și dacă sunteți de acord sau nu cu cele menționate de mine. Nu uitați de un like, de o abonare și dacă merge totul bine, urmează video cu plusurile lui Suzuki Jimny. Pa la toți!